Nicoleta, ești foarte... Petitistică. Păpușistică. Jucăușă așa, înghesuibilă. Îmi vine să stau acolo să te iau în brațe. E un fel de alter ego, Narcisa. Nu, e fetița Narcisei Suci. Păi să spun unde mă duc. Da. Că m-aș duce în Miami, dar n-am nici bani și n-am nici timp, că na, cu ăsta mic este mai greu. Așa că merg la un orfelinat unde eu fac voluntariat de obicei. Este ziua unei fetițe și îi duc un cadou și de fapt, de fiecare dată când mă duc, mă dechizez așa puțin în fetiță, știi, că vreau să... Nu știu cum să spun. Să mă considere prietena lor mai pe bune, știi? Să nu le fie frică de mine sau ceva. Și așa mă duc. Este o poveste adevărată sau... Voluntariat nu fac pentru că nu apuc să ajung, însă de sărbători merg de fiecare dată cu cadouri, da? Și bravo. Foarte frumos. Oamenii știu că ei mă ajută cu donațiile. Strâng pe Instagram donații consistente. Bravo. Foarte frumos, de apreciat. Bravo. Da, exact, am comunitate mișto. Exact asta să întreb și eu dacă e poveste reală, pentru că mi se pare un exemplu foarte bun de urmat. Să vedem cum arată, mă rog, ținuta arată înghesuibile, am zis. Și bună de îmbrățișat. Mergea să stea dacă cu mine pe păturică. Da. Dacă vă place sau nu. Viviana? Da, într-adevăr, Nicoleta e foarte drăguță în ținuta asta, dar parcă cred că l-a folosit Moris cuvântul ăsta, cheesy. Parcă e prea dulcică. Păi prea sunt o fetiță mică, nu așa-s fetițele? Da, te-ai dus foarte mult în personaj. Adică, da. Făcând abstracție de povestea ta, parcă ești prea păpușă și prea pufoasă. Păi eu n-am făcut abstracție de poveste, că eu sunt cu povestea. Nu... Referindu-mă doar la ținută, nu e neapărat pe placul meu. Asta da. Mulțumesc, Viviana. Sensi? Felicitări pentru curaj. Deci chiar pe mine m-a surprins, sincer, spun. Și-a făcut dragă. Gol. Nu vine, eu știu de... Nu, dar știe că eu nu mă îmbrac așa. Bine, piesele sunt ale mele, dar combinate altfel. Adică Sensi te-a felicitat pentru așa ce acum? Pentru curaj și pentru așa. Că știe că nu este stilul meu acesta, așa. Eu nu sunt chiar atât de păpușică, da, în realitate. De unde rezultă, Sensi, că ai început să le prinzi cu moda și cu fashion-ul, nu? Deci vino și tu. Îmi plac mult papucii aia, păcat că nu sunt mărimea mea. Așa de comuzi. Să știi că am început și eu în această competiție, tot așa feticistic și nu mi-a mers bine. Deci fetice? Nu. Nu. Feticistic, dragă, cum feticistic. De la fetiță. Dar ce, există cuvântul fetiță? Fetiță. Feticistic. Și nu mi-a mers bine. Deci nu știu ce să spun dacă să îți recomand să mergi tot pe zona asta. Mie îmi place, dulcic așa e. Vedem, s-a recomandat să încercăm mai multe zone. Acum se recomandă multe, dragă. Ce iese, iese, ce nu, învăț. Nu? Mulțumesc, Sensi. Ascultăm ce au de spus jurații în cele ce urmează. Nicoleta, te rog. Nu vrei să-i auzi? Nu, am spus că nu, dar pe tine te-au bine, deci probabil să-i auzi pe ei. Acum să ne lansăm pe ea pisică, da. O ținută surprinzătoare, Nicoleta. Surprinzătoare pentru că, unu, este altceva, doi, nu știu dacă îți dai seama, dacă nu-ți dai seama, dacă ai colaborat cu stilista și ai înțeles ce ți-a spus. Eu nu am stilist. Și tu ai simțit, ai făcut-o singură? Tot ce am făcut până acum am făcut singură. Nu, asta e făcută de tine? Da, păi sunt hainele mele, ăsta l-am de 7 ani, cred. Dar spuneai că nu le-ai combina așa. Le port diferit, da, nu, nu mă fac. Mădălina, cui dai telefon acolo, Mădălina? Chem pe cineva să ne ia, să te ia, să plecăm undeva? Hai că plecăm dacă e. Și nici părul nu mi l-am făcut niciodată în viața mea așa. Este pentru prima dată când am părul așa. Păi și cum explici tu atunci, era să zic Nicoleta nucă, o pupăm pe nucă. Cum explici tu, Nicoleta, dragă, că totuși ai banghit o ținută foarte actuală? Păi eu n-am știut că e actuală. Mie, eu am zis să mă fac ca o fetiță. Dar dacă am nimerit-o, eu mă bucur că ți-a spus, eu vreau să învăț. Dar eu așa văd eu o fetiță, dar eu nu sunt o fetiță, am 30 de ani, nu mă mai care îmbrac. Care fetiță, că ești dită mai vulturu? Păi tocmai asta zic. Ținuta, să știi că este actuală,
culmea, ai nimerit și o cromatică, culmea, păi ai nimerit și gulerul potrivit, potrivesc. Culmea, și sandalele potrivite, care și-alea sunt foarte actuale. Astea și le-am sunt niște cumpărat copii acum. Triste. Astea acum le-am cumpărat, da. Nu le aveam nu. Și nici șosetele. Și culmea. Îl are și pe Nils Holgersson în pungă. Exact. Este... E, este... Nu, în pungă, că ăla nu e Nils. Nils ce călărea... Era să zic rață, dar doamne, nu e lebă, dăm... Nu, e este găscanul fiului meu, el doarme cu el. Săracu, am început să iau toate lucrurile lui să vin cu el aici. Adul pe el. Măi, dar știi că obsesiile astea orale de tipul, nu știu, copilul, ce face copilul, oglinda, zgâsca, nu știu, ne trimit într-o zonă foarte freudiană. Nu, dar uite, vezi, el are chestii mișto și eu, dacă stau toată ziua cu el, copilul? Mi se pare, mami, da, cât are un copilul? An și două luni. Să străiască. Mulțumesc. Dar tatăl copilului cine e? Un bărbat, îți dai seama. Păi, mă gândeam că nu l-ai făcut cu o femeie. Nu este cunoscut, da. E drăguț? E, seamănă cu Victor Slava, așa, e foarte frumos. Ah, deci ați găsit acel cetățean înalt, brunet, binefăcut... Care nu da. E slav. Am spus din a doua, de la al doilea episod, când m-ați întrebat de Victor, v-am spus că este foarte frumos, dar eu am și eu frumosul meu. Ținuta este foarte bună, Nicoleta. Măi, și eu mă gândesc cum, cum le banghești. Îmi dați voie, îmi cer scuze, îmi dați voie să-mi dau astea. Da, dă-ți-le, da, oricum da. N-auzi. Auzi când o fie emisiunea, cum ar veni când perfect. Se dă, tu te uiți. Fii atent. Tu ai intrat cu rochia galbenă, fără soarelui. Da. Cu o coafiură drăgălașă, e așa. Dar acum deja este o finețe în stylingul pe care l-ai astăzi. Eu n-am crezut că o să vă placă, sincer. Când în gala trecută l-ai îmbrăcată pardaf. Păi uite, mie mi-a plăcut pardaf. Mai mult costumul și... Oh, pardaf, așa. Uite, pantof, pardaf. Și... Miercuri, pardaf. Astăzi ai venit civilizățică. Bravo. Ei, ieri când mi-ați dat stele, eu am zis să mă vedeți mâine. Nu, n-ai rost să-ți mai la o ținută, dar oricum este o ținută bună, cu o cromatică foarte dulce, îmi place tot, inclusiv părul. Apreciez papucii, apreciez ce să mai, ești mohair girl, cred că e din mohair, tot, nu? Da. Foarte frumos, îmi plac texturile, îmi place bine, culoarea. Dar inspirația pentru mine este mult prea măruntă astăzi. Să vedem calificativele. Bravo! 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 Foarte frumos, îmi plac texturile, îmi place bine, culoarea. Dar inspirația pentru mine este mult prea măruntă astăzi. Să vedem calificativele. Mulțumesc. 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 Felicitări, Nicoleta. Vorbește mulțumesc. Și cu cei de acasă. Dragilor, eu sunt foarte mulțumită de voturile jurului. Nu mă așteptam și la ele. Și de viața ta în general, practic. A, viața mea, clar. Nu am nicio problemă cu ea. Așa că vă rog să votați 4 la 1206. Mulțumesc. Mulțumesc. Ba, uite, ei doi... Păi asta arată Hilde, ca Hilde, Helga! Ce vals vrei să fac cu Helga? Tu nu vezi ce Helga valsezi? Nu am valsat niciodată. Puteam, nici nu vreau. Da, nu-mi da. Place. Nu-i genul nu-i ei. Nu-i genul meu. Treci încoa. Ia uite-o, dragă. Helga! Super, super, super.